Pentru că e clar că oamenii n-au ce face, trebuie să-i ocupi cu ceva. E nenorocire dacă îi lași pe ăștia liberi. Imediat, în Apropo TV. Ai praștea aia și tragi de păsărică și... Înțelegi? Descoperă cutia La Fântâna cu apă de izvor din Telmaciu care folosește sistemul Bag-in-Box, una dintre cele mai sigure metode de ambalare a apei. Conținutul este astfel protejat de orice fel de contaminare pentru că, datorită tehnologiei Vacuum Field, sistemul nu permite contactul apei din cutie cu aerul pe toată durata utilizării. Iar tu poți să te bucuri în siguranță de gustul apei de izvor. De acum nu mai trebuie să depui niciun efort și poți avea o apă bună de izvor direct la tine acasă. Pentru că La Fântâna vine la tine. De 8 ani facem parte din povestea ta. Ai transformat o casă în acasă și ne-ai ținut aproape. Te invităm să sărbătorim împreună aniversarea Vivre cu reduceri de până la 80%. Continuă să fii propriul designer. Vivre. Home, lovely home. Așa cum coaja protejează fructul zemos, la Olympus folosim hârtie naturală de orez ca să protejăm textura cremoasă și gustul inconfundabil al iaurtului Straghisto. Straghisto, gustul bogat al Greciei. Bucură-te de fiecare zi fără alergii. Claritin ameliorează simptome ce pot fi provocate de sute de alergeni. Trăiește-ți viața din plin cu Claritin, în fiecare zi, de la Bayer. La Altex avem grijă să fii în siguranță. Luăm zilnic măsuri stricte de igienă în toate magazinele noastre. Online rezervi ce-ți place, în magazin îl ridici pe loc imediat și fără costuri sau ți-l aducem în aceeași zi până la ușa ta. Ia-ți televizorul LG LED Smart Ultra HD 4K, diagonala 123 cm, la numai 1849,9 lei. Altex. Rezervă produsul în magazin și noi îl aducem în aceeași zi până la ușa ta. Îndrăznesc, roșu intens, negru profund sau blond luminos. Îndrăznesc cu Olia. Fără amoniac pentru un miros plăcut, cu 60% uleiuri, culoarea pătrunde în profunzimea firului de păr, culori excepționale, acoperă firele albe. Îmbunătățește vizibil calitatea părului, colorare după colorare. Olia. Îndrăznim. De la Garnier. Natural. Stai noaptea până târziu? Nu te ia somnul? Încearcă OptiSomn. Grație ingredientelor sale, OptiSomn contribuie la obținerea unui somn odihnitor. OptiSomn. Noapte bună! Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Voi, familiilor, voi puneți o lume întreagă în mișcare din doar câțiva metri pătrați. Aici, voi redeschideți locuri de joacă, stadioane și cele mai romantice restaurante din lume. Și chiar dacă unii dintre voi sunt atât de departe, acesta este locul ce ne va aduce mereu un pic mai aproape. Dr. Oetker. Ritmul vieții poate duce la senzații de panică sau sufocare. Reglează-ți ritmul interior cu Extra Valerianic Cardio. Având un efect rapid, starea de bine se instalează în maximum 5 minute, fără dependență. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. La Kaufland avem grijă de bugetul tău. De aceea, săptămâna aceasta, ai pui grill la pungă la doar 5,99 lei kilogramul și ulei de floarea soarelui Sora Soarelui la doar 3,89 lei litrul. Kaufland. Atenție! Majoritatea măștilor comercializate nu sunt înregistrate ca dispozitive medicale. Te protejează doar de praf, polen sau poluare. Măștile medicale disponibile în farmaciile Catena corespund directivei europene 93/42. Mai mult, la fiecare cumpărătură de minim 30 de lei primiți gratuit o mască. Acestea sunt dispozitive medicale. Viața ni s-a schimbat peste noapte, dar am trecut împreună prin asta. Când ai avut nevoie de ceva sau pur și simplu ți-a fost poftă. Și în continuare, la Mega-ul tău, găsești ceva neașteptat. Nescafé Dolce Gusto, cafea 16 capsule la 20 de lei 49 și Coca-Cola Gust Original 4 sticle 330 de ml fiecare la 8 lei și 98 de bani. Mega Image. Reușim împreună. 4 din 5 europeni suferă de durere de cap care le afectează mișcările sau concentrarea. Când durerea nu cedează, întreabă farmacistul despre solpadeină efervescentă. Combinația unică de 3 substanțe active acționează rapid împotriva durerii pentru ca tu să fii din nou în formă.
Solpadein, mai puternic decât durerea. Acestea sunt medicamente. Citiți cu atenție prospectele. Împreună din sufrageriile noastre îi susținem pe artiști să poată merge înainte. Noul Head & Shoulders cu formula Derma Pure care conține antioxidanți, combate mâncărimea și senzația de scalp gras sau uscat. Oprește mătreața înainte să apară. 2 metri, distanțare socială. Am văzut eu la televizor. Nu atingem suprafețele. Am văzut eu la televizor. Nu! Purtăm tot timpul mască de protecție. Am văzut eu la televizor. Ia te rog 2. Am văzut eu la televizor. Bien Plus Antistres. Rămâi echilibrat fără stres. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție instrucțiunile de utilizare. Welcome to the first video bank of Romania. Technology with a human touch. Our special of the day is My Optimist Saving Deposit. Firstvideobank.ro. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic fructe și legume. Astăzi, acțiunea e pe bune. Oh, yes. Pe mâini bune. Is that legal? It's not illegal. It's a hand grenade. Shut up. În filmul Pro, și haina îl face pe spion. Kingsman, serviciul secret. Apoi, 2 puștani fac praf visul american. Jonah Hill în War Dogs. Băieți cu muniție. Asta-i duminica, asta-i acțiunea. Why do you always jump across the car like that? Because it looks cool. You try. I think I shit my pants. You idiots are perfect. Singurul lucru care le depășește competența You will be going undercover as high school students. e adolescența. Channing Tatum, Fuck you, science. Jonah Hill. You really thought that one was gonna explode? O adresă de pomină. Joi la ProTV. That's what exploded? Alege calea cea mai grea. Come on! Come on! Haide! Poți! Hai că poți! Trece peste orice obstacol. Foarte spectaculos, sunteți foarte buni. E o forță de neoprit. Eu zic că a fost foarte bine. Odiseea talentului continuă. Down to Missouri, Oklahoma City, it's oh so pretty. Muzica! Românii au talent. Un 10 perfect. Vineri la ProTV. Frank! Come with me. You wish to report a murder. Attempted murder. That's not so serious. Turistul. Filmul Pro. În curând la ProTV. Pentru cei care au deschis televizorul